Dar Țin e în prima nevoie de fază de... unitate. Apropo Absolut. de celulele care trebuie să lucreze împreună. În Da. momentul în care ar lucra împreună și părinți, și elevi, și profesori, acest sistem nu ar mai fi impenetrabil și de Absolut. neschimbat, pentru că e format din acești factori, e baza acestei piramide. Și cred că de aici Da. trebuie să înceapă lucrurile ca deciziile de la vârf să ajungă înspre ce își doresc cei mulți, ca să zic așa. Da, mie îmi place tare mult să pornesc de la, uite, ce pot să fac eu în pătrățica mea? Și să-i încurajez pe toți cei cu care lucrez, indiferent din ce domenii de activitate, să facă tot ce știu ei mai bine în pătrățica lor. Pentru că, de foarte multe ori, așa cum ai menționat și tu, mulți oameni se simt descurajați. A, păi oricum nu contează ceea ce fac eu. Ba da, contează. Poate că nu vezi astăzi rezultatul, poate că nu-ți dai seama de impactul pe care îl ai, poate că nu-ți dai seama de faptul că tu, fiind perseverent, și insistând, nu știu, să relaționezi mai bine cu părinții de la clasa copiilor cu care lucrezi, sau să faci proiecte la nivel de școală, sau să faci diverse activități în care să implici și părinții și copiii, sau știu eu, orice alte tipuri de proiecte și de activități. Dacă tu ești perseverent, la un moment dat cineva va prelua modelul tău.